Am ajuns în Iacov, capitolul 3. Avem o serie de predici. Am început înainte de Paște, pe urmă am făcut o pauză, perioada de Paște și acum o reluăm puțin până când o terminăm, o serie de predici despre maturitate spirituală, maturitate în mai multe aspecte ale vieții noastre de credință. Și Iacov e o carte frumoasă, puternică, dură, care dă niște învățături ce pot să ne ajute pe noi în umblarea noastră. Începe Iacov așa ușor, dar merge tot mai dur și tot mai greu este să digerăm, să zic așa, cuvintele lui Iacov. Și astăzi vorbește și vrea să ne vorbească cuvântul despre controlul limbii, maturitate în controlul limbii, a cuvintelor noastre, a vorbelor noastre. Și haideți deschidem în capitolul 3 și o să citim primele 12 versete din capitolul 3. Iacov, capitolul 3, de la versetul 1 la versetul 12. Spune așa cuvântul: Frații mei, să nu fiți mulți învățători, căci știți că vom primi o judecată mai aspră. Toți greșim în multe feluri. Dacă nu greșește cineva în vorbire, este un om desăvârșit și poate să-și țină în frâu tot trupul. De pildă, dacă punem cailor frâul în gură ca să ne asculte, le cârmuim tot trupul. Iată și corăbile, cât de mari sunt și măcar că sunt mânate de vânturi iuți, totuși sunt cârmuite de o cârmă foarte mică după gustul cărmaciului. Tot așa și limba este un mic mădular și se fălește cu lucruri mari. Iată un foc mic ce pădure mare aprinde. Limba este și ea un foc. Este o lume de nelegiuiri. Ea este acela dintre mădularele noastre care întinează tot trupul și aprinde roata vieții când este aprinsă de focul ghenei. Toate soiurile de fiare, de păsări, de târitoare, de viețuitoare, de mare se îmblânzesc și au fost îmblânzite de neamul omenesc. Dar limba niciun om nu poate îmblânzi. Nu? Ea este un rău care nu se poate înfrâna. Este plină de o travă de moarte. Cu ea binecuvântăm pe Domnul și Tatăl nostru și tot cu ea blestemăm pe oameni care sunt făcuți după asemănarea lui Dumnezeu. Din aceeași gură ies și binecuvântarea și blestemul. Nu trebuie să fie așa, frații mei. Oare din aceeași vână a izvorului țâșnește și apă dulce și apă amară? Frații mei, poate oare un smochin să facă măsline sau o viță să facă smochine? Nici apa sărată nu poate da apă dulce. Amin. Puterea limbii. Despre ea vrem să vorbim astăzi. Și Pavel, dacă vă aduceți aminte, în prima scrisoare către Timotei, îl îndeamnă pe Timotei să aibă grijă la vorbire. Și nu numai să aibă grijă la vorbirea lui, dar să fie o pildă, un exemplu de vorbire pentru biserică și pentru ceilalți. Atât de importantă este vorbirea noastră sau cuvintele noastre, încât Domnul Iisus la un moment dat atrage atenția în Matei, capitolul 12, versetul 36, că în ziua judecății vom da socoteală pentru orice cuvânt nefolositor pe care îl vom rosti. Atât de importantă este vorbirea noastră și cuvintele noastre. Limba aceasta pe care o vorbim, limba pe care o folosim. Spune Iacov aici, cine nu greșește în vorbire este un om desăvârșit. Și m-am gândit, wow! La urma urmei, totul ține de vorbirea noastră, de cuvintele noastre, de ceea ce scoatem pe gură. De multe ori Domnul Iisus Hristos a accentuat acest aspect. Când au venit și au fost criticat despre
că-s mănâncă și bea și nu știu ce. La un moment dat a spus, dar nu ce intră în om spurcă pe om, ci ceea ce iese, pentru că vine din inimă. Noi scoatem prin cuvintele noastre, prin vorbele noastre, de fapt, ce e în noi, ce e în ființa noastră, ce ne preocupă pe noi sau ce avem în noi, cu alte cuvinte. Și e un subiect aspru ăsta, destul de dur, disciplinarea limbii, da? Adică înfrânare. Măi, nu trebuie să spui întotdeauna ce-ți trece prin un gând în ăla tâmpit sau ciudat ce trece prin cap, nu? Avem puterea de a ne controla limba. Există puterea asta. Se poate. E greu. Și se pare că creștinii din vremea lui Iacov, nu că noi dar ei aveau o problemă cu limba asta. Noi nu mai avem. Noi am scăpat de ea, așa? Dar ei zice că în verset, hai să ne uităm puțin, ne întoarcem în primul capitol din Iacov. Zice la un moment dat, de la versetul 19, zice: știți bine lucrul acesta, prea iubiții mei frați, orice om să fie grabnic la ascultare, încet la vorbire, zăbavnic la mânie. Și pe urmă mai încolo zice, versetul 26 mai spune, zice la un moment dat: dacă crede cineva că este religios și nu își înfrânează limba, ci își înșeală inima, religia unui astfel de om este zadarnică. El încă de la început, scrisorii sale, Iacov zice: măi, aveți o problemă în mijlocul vostru, vorbirea asta și limba și cuvintele voastre nu sunt cum ar trebui să fie. Și aici, în capitolul 3, el merge și vorbește foarte concret despre subiectul ăsta. Puterea de a vorbi este una din darurile mari date de Dumnezeu oamenilor. Da? Să folosim cuvinte înțelese și să ne putem transmite un mesaj cu ele. Cu limba, prin vorbirea noastră și prin limba noastră, putem duce oameni spre Hristos, da? Și putem zidi cu ea, dar tot cu ea putem duce pe cineva în ruină și putem dărâma și putem distruge o viață. Putem frânge o inimă. Avem abilitatea de a vorbi, care este abilitatea de a influența. Și Iacov ne dă 6 imagini aici, dacă ați observat în textul citit de astăzi, 6 imagini ale limbii, ale vorbirii și puterii limbii, ca să înțelegem mai bine mesajul. 6 comparații. Și prima este în primele 4 versete. Și acolo vorbește despre un frâu pus cailor. Frâul în gură. Se mai numesc zăbale, sau cum le zice la alea, da? Da, la cai care le pui. Un frâu pus cailor și mai vorbește despre o cârmă. Cârma unui vapor, unei bărci. Și el, la început, primul lucru pe care îl spune Iacov în capitolul 3, zice să nu fiți mulți învățători. De ce? Pentru că puterea limbii are de-a face cu direcția. Putem să dăm direcție prin vorbirea noastră. Da? Putem influența într-un mod pozitiv. Și sunt mulți oameni care își doresc să fie lideri spirituali și să poată ei să dea. Dar Iacov avertizează aici despre mulți învățători care nu sunt neapărat pregătiți să dea învățătură. De multe ori se întâmplă ca oamenii să fie entuziasmați despre, o anumită lucrare. Caută oameni, eu știu, aici în biserică asta nu așa mult, dar sunt oameni care caută mult să vină în față, să predice sau să dea învățătură. Și au o problemă. Pentru că există o responsabilitate în asta. Cel care
predică cuvântul lui Dumnezeu, rostește voia lui Dumnezeu. Da? Și, într-adevăr, e atât de ușor ca să cazi într-o, în a păcătui cu limba. Predicatorul trebuie să predice, să practice ceea ce predică. Altfel e ipocrizie. Altfel. Imaginați-vă cum ar fi eu să viu să vă vorbesc despre acest subiect al limbii și al înfrânării și a vorbirii și a zidirii și a vorbirii frumoase în toate aspectele vieții mele și acasă, să vorbesc urât cu copiii mei, cu soția mea, să am un comportament urât. N-ar fi aia ipocrizie. Eu o să fiu, stai să vă spun cum e și acasă. Nu. Deci întotdeauna eu, și asta nu vreau să sune ca o laudă sau așa, dar încerc în tot sufletul meu ca ceea ce predic și ceea ce vă spun de aici să trăiesc și eu. Altfel mi-am dat seama că nu se poate. Și credeți-mă că de multe ori au fost multe săptămâni în care lucram la un mesaj, un subiect și Dumnezeu m-a provocat pe mine în săptămâna respectivă să-l trăiesc. Da? Adică Dumnezeu ne provoacă în fiecare zi la a trăi ceea ce spunem, cuvintele noastre. Toți greșim în multe feluri, zice Iacov, dar păcatul vorbirii, a limbii, e undeva în top, zice. Cine nu greșește în vorbire e neprihănit, e curat, e drept înaintea lui Dumnezeu. Și m-am gândit, wow, de ce? Pentru că cuvintele duc la fapte și faptele, pe urmă, au consecințe. Există un frâu la cai și există o cârmă, zice Iacov, și e asemănată cu asta. Sunt destul de mici amândouă, ca și limba, e destul de mică, dar care au o putere extraordinar de mare. Când ai pus frâul acela în gură la cal, poți să-l strunești cum vrei, pe unde vrei, el merge unde vrei tu să meargă, nu? Nu va o lua. La fel și cârma aceea, cât ea, că poate mai mare sau mai mică, volanul acela, că e barcă sau poate mașină, hai să zicem că e mașină, că noi mai poate, sau bicicletă, ghidon, orice care ar fi cârmă, da? Care cârnește. De fapt, ai control asupra acelui lucru, că dacă le-ai lăsa, s-ar duce, nu știu unde, provoci daune mari. La fel și limba este un organ mic în trup omenesc, dar poate crea multe probleme de multe ori. Și zăbala și cârma de la volanul acela acționează ca forțe contrare, cum ar veni, aceea unde ar vrea să se ducă. Pentru că avem o natură firească care vrea să facă altceva tot timpul. Suntem înclinați între o direcție a păcatului și vorbele noastre și influențați de multe ori în jurul nostru de tot ceea ce auzim. În Proverbe 18:21 zice că viața și moartea stau în puterea limbii. Cum zice și Iacov, că avem puterea de a binecuvânta sau a blestema. Pe urmă, mai departe, în Psalmul 141, David se roagă la un moment dat, versetul 3 și versetul 3 și 4. Și spune acolo, pune, Doamne, o strajă înaintea gurii mele și păzește ușa buzelor mele. Nu mi-abate inima la lucruri rele, la fapte vinovate împreună cu oamenii care fac răul și să nu mănânc din ospețele lor. Pune o strajă gurii mele. Doamne, eu sunt slab,
de multe ori, recunoaște David, eu sunt slab, Doamne, și mă ia gura pe dinainte de multe ori. Pune Tu strajă gurii mele. Ajută-mă ca atunci când îmi vine să zic ceva, să-i zic vreo două, să pot să mă înfrânez, să o țin bine închisă. David știa ce trebuie să se roage. El știa că prin buzele sale poate să zidească sau să dărâme. Dar vedeți, în puterea limbii stă puterea de direcție. Cu ea putem să dăm direcție și să cârmuim vieți și viața noastră și viețile altora. Cuvintele noastre afectează pe mulți și cu cât ai mai mare autoritate, cu atât cuvintele tale sunt mai puternice și au o putere mai mare și afectează mai mult pe cei din jur și e o responsabilitate mai mare. Uitați-vă, de exemplu, în zilele în care trăim. Putin. Ce putere au cuvintele lui? A zis, mergeți, s-au dus. Dacă el zice, gata, s-a terminat. Nu? Așa de mare putere au cuvintele și limba. Cu cât ai putere mai mare, cu atât este și cuvintele tale au putere. Vorbirea ta și limba ta are putere de a ghida oamenii în decizii corecte, de a direcționa spre Hristos, de a fi un exemplu în vorbire. Oare cum e vorbirea noastră? Cum e limba noastră? Oare direcționează oameni către Hristos? Oare ne rușinăm atunci când ne gândim cum e vorbirea noastră sau nu? Pot oare cuvintele noastre să dea o direcție, să zidească? În al doilea rând, spune Iacov că în puterea limbii există puterea de distrugere. Se poate să și distrugi. Poți să și direcționezi către lucruri bune, dar se poate și distruge cu limba. Și aici compară un foc care arde, mistuie, distruge tot în calea lui. Sau o fiară sălbatică, un animal. Știți că majoritatea incendiilor mari de pădure au început cu lucruri mici, cu o scânteie, cu ceva. Focul poate porni de la un lucru mărunt, de la o scânteie și poate să distrugă hectare întregi de terenuri sau păduri sau case sau așa mai departe. Cuvintele noastre pot porni focuri distrugătoare. Cel mai urât este bârfa, care, hai să spun ceva la ureche, nu mai spune la nimeni, uite ce am auzit de cutare. Și ai aprins focul, a distrus tot, a ars tot. Da? M-ați înțeles ce spun? Bârfa e un foc mistuitor care distruge tot ce prinde. Tot psalmistul David scrie la un moment dat în Psalmul 39, versetul 1, spune: voi veghea asupra căilor mele ca să nu păcătuiesc cu limba. Îmi voi pune frâu gurii cât va sta cel rău înaintea mea. Voi veghea asupra căilor mele să nu păcătuiesc cu limba. Am zis, David știe ce știe. Mai focul, dar gândiți-vă dacă după ce arde mai rămâne fum, focul e mai distrugător. Și focul limbii noastre poate distruge o familie sau o biserică sau un grup. Trebuie să fim foarte atenți. Există o putere distrugătoare în limbă. Focul arde și rănește. O rană provocată de cuvinte
spuse la un moment dat sunt dureroase și pot să rămân acolo, greu de vindecat, greu de iertat. Spunea cineva, mi-e greu, eu nu pot să iert, nu pot să iert pe cutare. De ce zic că iertarea e o alegere? Ce știu, dar nu pot. Pentru că a fost prea mult, prea grele vorbele acelea. Prea tare m-au rănit. Trebuie să treacă un pic de timp, poate, nu știu, uneori. Focul, dacă ne gândim la imaginea aceasta, se răspândește repede, zboară repede. O vorbă spusă nu mai poți să mai iei înapoi. S-a dus și când s-a dus, a făcut în jur pe unde merge ravagii. Și limba zice că e un animal periculos, o fiară sălbatică. Uneori chiar și animalele care par pașnice pot să devină periculoase. Da? Deci, n-are. Pe urmă, în al treilea rând, nu mai vreau să mai insist despre asta, cred că ați înțeles ideea. În al treilea rând, există puterea de binecuvânta în limbă. A treilea set de imagini, aici folosește Iacov imaginea unui izvor de apă și imaginea unui pom, unui smochin. Limba este ca un izvor, trebuie să fie ca un izvor. Și prezența apei, da? Unde este apă, unde este izvor, este binecuvântare, este viață. Și multe localități în lumea asta sunt așezate în apropiere de apă, o sursă de apă. Și avem și orașul nostru, prin orașul nostru trece Târnava, nu? E un mod strategic în care oamenii și-au creat așezări în jurul apei. E o sursă de viață. Și mai sunt și altele, cum e Londra, Paris, Roma, Budapesta și așa mai departe, alte orașe, zic, mari din lume. Apa este bună de băut, de spălat, de gătit, la ferme, toate activitățile necesare vieții. Proverbe 18:4 zice, cuvintele gurii unui om sunt ape adânci, izvorul înțelepciunii este ca un șuvoi care curge într-una. Izvor. Cuvintele noastre sunt izvoare de apă. Apa este dătătoare de viață. Cuvintele noastre pot fi la fel. Să dăm viață cu ele, să zidim, să binecuvântăm, un izvor de binecuvântare. Fără apă nu putem fi sănătoși, zice. Da? Cuvintele tale pot aduce sănătate, pot vindeca, pot restaura pe cineva, pot încuraja pe cineva. Fără apă nu putem fi curați, avem nevoie să fim curățați. La fel, cuvintele noastre pot să aducă restaurare și curățenie în viața cuiva. Pe urmă spune că limba este ca un smochin, ca un copac. Și în Biblie copacii sunt importanți în diferite feluri. Pentru pământ, pentru fructe, pentru umbră, pentru lemn. În mai multe domenii e folosit lemnul și copacul. Copacul e bun pentru sol, da? Prin rădăcini opresc alunecările de teren. Da? La fel putem poate să avem prin cuvintele noastre relații puternice. Prin cuvintele noastre poate oprim pe cineva în a aluneca în păcat. Și de ușor și noi vorbind cuvintele vieții putem să oprim pe cineva. Copac, un pom bun aduce roadă bună, o sursă de hrană. Limba noastră, vorbirea noastră poate să hrănească pe cineva în punct de vedere spiritual. Poate un cuvânt spus la vremea potrivită zidește și e hrană. Zice, asta aveam nevoie și satură sufletul în momentul acela. Un copac e bun pentru umbră, odihnă. Poate că
Uneori e nevoie ca vorbirea noastră să aducă odihnă cuiva, să răcorească un suflet de care are nevoie. E bun pentru a zidi, construcție bun lemnul, copacul. Poate că e nevoie să, la un moment dat în viață, prin vorbirea noastră, să zidim pe cineva, să construim ceva în viața acelui o persoane. Sunt cuvinte, există și cuvinte grele. Știți care sunt cele mai grele cuvinte? 3 cuvinte. Te rog, mulțumesc și te iubesc. Așa de grele sunt astea. Îmi pare rău. Te iubesc. Te rog, mulțumesc. 4 sunt de fapt. Greșit la socoteală. Pare rău, e atât de greu de spus. Parcă-i înfășurat în sârmă ghimpată de multe ori cuvântul ăsta, îmi pare rău. Iartă-mă. Te iubesc. Te iubesc nu e o chestiune doar romantică, nu numai soțul, soția sau copiii sau așa în familie trebuie spus, ci trebuie spus și între frați și surori și te iubesc, frate și soră, în Hristos. Hristos ne-a spus primul că ne iubește. Trebuie și noi să spunem. Sunt cuvinte grele. Care sunt modurile prin care ne folosim limba pentru a zidi, a ridica pe cineva, a întări? Care e nivelul bârfei din viața noastră, a cuvintelor care distrug? Că așa zice Iacov, cu limba noastră, prin vorbirea noastră, putem să zidim, să binecuvântăm sau să blestemăm. Cum folosim cuvintele noastre? Spre zidire sau spre dărâmare? Isaia, la un moment dat, ajunge în prezența lui Dumnezeu, în templu. Și în prezența lui Dumnezeu acolo îți dă seama că el este un om cu buze necurate, că vorbirea lui nu este una cum ar trebui să fie și că locuiește în mijlocul unui popor tot cu buze necurate, tot cu o vorbire cum n-ar trebui să fie. Dar a realizat asta când a stat în prezența Domnului. Poate că i-au spus și mulți, băi, mai omule, nu așa vorbește un creștin, mă. Mai mult ai grijă la cuvintele tale. Eu știu. Vii tu să-mi spui, dar ce ești tu mai bun, mă judeci. Că așa am întâlnit mulți oameni când de acasă. Ce mă judeci, frate? Nu, lasă că nu te judec eu. Nici pe Isaia nu l-am mai judecat, numai Dumnezeu a venit. Când a stat în prezența lui, a zis, aoleu, a picat în genunchi, vai de mine, vai de mine. De multe ori putem să spunem noi, poți să predic eu oricât aș predica dacă... Da, frate, tu știi a tale. Când stai în prezența lui Dumnezeu, Dumnezeu îți spune ce ai de făcut. Descoperă Dumnezeu toate păcatele și atunci le poți mărturisi. Dar Domnul nu l-a lăsat pe Isaia așa să rămână cu aceeași vorbire necurată, da? Și l-a curățat în acea zi. L-a eliberat de acest lucru. A curățat buzele lui ca să poată fi profetul său. Să poată să rostească cuvintele vieții, cuvintele lui Dumnezeu peste popor. Există o putere, puterea limbii. E o putere de a da direcție, de a îndruma pe cineva către Hristos. Avem o putere de a ne înfrâna. Există putere tot în vorbirea noastră de a dărâma. Și mai există o putere de a binecuvânta, a zidi și a îndrepta către Hristos. Acum depinde care din aceste puteri, care din aceste aspecte ale puterii limbii vrem să le folosim. Cum vom folosi
această putere a cuvintelor, puterea limbii. Dacă nu greșește cineva în vorbire, este un om desăvârșit, zice Iacov. Acum, vrem să fim desăvârșiți? Oare cum vom acționa noi ca să tindem spre desăvârșire? Este o provocare pentru noi toți, ca și Biserica lui Hristos. Și o să ne mai uităm în Iacov mai multe aspecte despre diferite alte lucruri, în relații, în conflicte, cum acționăm și cum reacționăm. Să ne uităm săptămâna ce vine despre asta, vorbim despre conflicte. Că ține despre cuvinte, da? Când ești într-un conflict cu cineva, dai cu pumnul, dai cu vorba, cum, ce faci? Cum acționezi, de fapt? În certuri. Trebuie să fie astea între noi, sau nu? Haideți să ne ridicăm, dragii mei. Doamne, Dumnezeul nostru din ceruri, bun este cuvântul Tău pentru noi. Uneori este ca un medicament, Doamne, care deși la gust nu e bun și nu ne place, dar, Doamne, știm că este bun pentru sufletul nostru și știm că ne face bine. Și știm că ne ajută să ne apropiem mai mult de Tine, Doamne. Și îți mulțumim pentru acest cuvânt, îți mulțumim pentru medicamentul Tău și de astăzi, Doamne, acela în care ne învață că există o putere în vorbirea noastră și în cuvintele noastre. Și, Doamne, ne-am dat seama că prin cuvintele noastre, și asta poate că nu e numai de acum, Doamne, ne-am reamintit astăzi că prin cuvintele noastre putem zidi, putem binecuvânta, dar în același timp putem blestema și dărâma, Doamne. Dumnezeul nostru din ceruri, uită-te la noi, la fiecare, și te rugăm astăzi să ne curățești vorbirea noastră. Și acum ai curățit-o lui Isaia, Doamne, curățește limba noastră. Curățește, Doamne Dumnezeule, mintea noastră, inima noastră, Doamne, pentru că de acolo ies cuvintele. Te rog, nu ne lăsa, Dumnezeule din ceruri, să ne folosim cuvintele noastre într-un mod negativ. Și ajută-ne, Doamne, în fiecare zi, prin această putere a cuvintelor, să zidim, să întărim, să aducem mângâiere, să aducem vindecare, restaurare. Ajută-ne să fim atenți, Doamne, fiecare zi, la cuvintele rostite. Fă-ne oameni desăvârșiți, Doamne, prin vorbire. Să ne putem înfrâna, Doamne, tot trupul. Fă-ne desăvârșiți în toate aspectele vieții și în aceasta, Doamne. Și îți mulțumim pentru puterea Ta care lucrează în noi. Pentru că, la urma urmei, Tu ești Cel care poți mai mult decât credem și ne imaginăm și ne gândim noi, Doamne. Noi ne punem la dispoziția Ta și recunoaștem că avem nevoie de ajutorul Tău în fiecare zi. În fiecare zi, în fiecare dimineață când ne trezim. Avem nevoie ca gândurile noastre și inima noastră să fie împrospătate de Tine, de prezența Ta, de viață de la Tine, Doamne. Mulțumim pentru tot și în toate fii Tu lăudat și binecuvântat.